2016 am primit certificatul de operator aerian. Primul zbor a fost zbor charter Chișinău-Antalya. An de an am început să mărim flota, să lărgim rețeaua noastră de zboruri. Noi am pornit cu aeronava. Acum noi, pe la mijlocul anului 2023, noi să avem în jur de 11 aeronave. Anul acesta să fie al treilea an de când noi trecem auditul internațional în aviație civilă, așa numit IOSA. Acest audit nu e obligatoriu, dar el arată gradul de conformare a standardelor internaționale aviației a companiei care au trecut acest audit. Tot ce ține de securitate, tot ce ține de gestionare, tot ce ține de operare a curselor și întreținerea tehnică a aeronavelor. Nu, de fapt, asta înseamnă siguranță, siguranța zborurilor. Sunt cea mai fericită pentru că, de fapt, am fost primul angajat al companiei Fly-One. Avem o echipă mare, frumoasă, tânără, energică, plină de empatie. Pentru angajații noștri, pe prim plan, este deservirea la cel mai înalt nivel al pasagerilor. La ziua de astăzi avem 250 de angajați, dintre care personalul navigant constituie 185 de persoane. La moment suntem la bordul aeronavei Airbus 320 cu înregistrarea 007. Recent m-am întors din Yerevan, care am făcut ruta spre Tel Aviv. Primul zbor a fost 7 ani în urmă, în anul 2016. S-a creat o companie nouă, o echipă nouă, cu noi idei, noi viziuni. Mi-era interesant pentru a activa într-această companie nouă, pentru a vedea progres. Compania Fly-One a avut curse charter pentru Naționala Moldovei de fotbal. Zdop și Zdup au zburat cu noi, făcând o petrecere mică în timpul pregătirii pentru zbor. Noi avem categorii de pasageri diferite, începând de la persoane cu mobilitate redusă, finisând cu minori neînsoțiți. Pentru persoanele cu mobilitate redusă, cu ambuliftul le aducem inclusiv până la scara aeronavei pentru a le oferi confortul în călătorie. Siguranța este lucru numărul 1 pentru o companie de aviație, inclusiv și pentru Fly-One. Tocmai de asta toți însoțitorii de bord și piloții sunt antrenați cu regularitate pentru a permite efectuarea zborurilor sigure și de calitate înaltă. La moment noi suntem, cred eu, cea mai mare companie aeriană din Republica Moldova. Despre aceasta vorbesc cifrele de pasageri transportați și de nave pe care noi le deținem în flot, numărul de operațiuni pe care le realizăm, dar și suntem prima companie aeriană în Armenia, deoarece în anul 2022 a fost lansată compania Fly-One Armenia, care la rândul său, într-un termen foarte scurt, a reușit să devină lider al acelei piețe. Acest lucru nu ne face decât să fim foarte mândri de ceea ce am reușit noi, împreună cu echipele noastre. 2022 este pentru noi un an foarte marcant, deoarece noi am ajuns la cifra de 1 milion de pasageri. El ne încurajează să fim și mai ambițioși și aceste ambiții urmează a fi transpuse în realizarea planurilor pe care noi le avem pentru 2023. Grupul de companii Fly-One va zbura în cel puțin 42 de destinații. Noi pregătim și alte surprize și operarea anumitor zboruri la anumite distanțe care până acum nu au fost posibile sau nu au fost efectuate de companii din Republica Moldova. Flota noastră se va extinde, va deveni mai tânără, navele vor fi mai bune și serviciile noastre vor fi mai calitative. Ne mândrim cu faptul că noi nu mai suntem doar o companie locală, și noi deja suntem priviți de foarte mulți parteneri străini ca o companie regională. Și acest lucru ne face pe noi să avem posibilitatea să punem în dispoziția clienților noștri tehnologii mai noi, mai avansate și acea călătorie sau experiență de a procura un anumit serviciu, să nu cedeze deloc acelor experiențe pe care aceiași oameni pot avea în alte regiuni ale lumii care sunt mult mai dezvoltate. Și această mică contribuție în a menține pasul de inovații în domeniul aeronautic al Republicii Moldova este un element care ne face să ne mândrim cu rezultatele pe care noi le avem în fiecare zi.